doilea război mondial abia se terminase și noile ostilități erau pe cale să înceapă. Cândva aliați uniți împotriva Germaniei naziste, Statele Unite și Uniunea Sovietică deveniseră dușmani de moarte. În timpul războiului rece dintre cele două blocuri, singurul lucru care a prevenit apocalipsa nucleară a fost, în mod paradoxal, chiar forța armelor. Dezvoltările în industria armamentelor, de la prima rachetă balistică și până la bombele nucleare, au făcut ca un nou război să fie prea periculos. Însă exista o altă modalitate prin care SUA și URSS să-și crească forța tehnologică fără vărsare de sânge. Uitând de război, americanii și rușii au început să privească spre cer și au început o nouă cursă, de data asta pentru supremația în spațiu. Laika a fost prima ființă terestră care a efectuat o călătorie cosmică zburând în jurul Pământului. Pe baza datelor obținute în urma călătoriei ei, s-a constatat că un organism viu poate suporta condițiile unui zbor în afara atmosferei terestre, deschizând calea primului om în spațiu și ulterior a celui dintâi om pe lună. În anii 50 ai veacului trecut, între URSS și SUA era o luptă strânsă pentru cucerirea spațiului cosmic. După ce sovieticii trimiseseră primul satelit în jurul Terei, miza era acum prima ființă vie în spațiu. Pentru zborul Sputnik 2 au fost pregătiți 3 câini: Albina, Mușca și Laika, toți ridicați de pe străzile Moscovei. Pentru a-i obișnui pe câini la condițiile din capsula spațială, oamenii de știință i-au introdus progresiv în cuști tot mai mici pentru perioade de câte 20 de zile. De asemenea, câinii au fost plasați în centrifuge care simulau accelerația din timpul lansării unei rachete și în mașinării care simulau zgomotele făcute de nava spațială. Toate aceste antrenamente au avut efecte negative asupra sănătății animalelor, precum mărirea tensiunii arteriale, accelerarea pulsului și anxietatea. Într-un final, dintre cei 3 candidați, Laika a fost aleasă să zboare în spațiu. Cățelușa care avea să devină primul cosmonaut a fost găsită hoinărind pe străzile Moscovei. Oamenii de știință sovietici au ales câinii vagabonzi deoarece au considerat că aceste animale erau deja obișnuite cu condițiile dificile de viață, inclusiv gerul și lipsa de hrană. Cățelușa avea aproximativ 3 ani și s-a făcut iubită instantaneu. Savanții au botezat-o Laika, adică cea care latră, dar a primit și câteva porecle, cum ar fi micul cârlionț, gândăcelul sau lămâița. Laika a devenit rapid o vedetă mondială. Americanii i-au spus zeflemitori Mutnik, de la mut, care înseamnă potaie, plus sufixul nik, totul fiind un joc de cuvinte legat de numele Sputnik. O revistă rusească o descria drept flegmatică și foarte sociabilă cu ceilalți câini. Savanții spuneau despre ea că era cu minte și fermecătoare. Pentru a o adapta la condițiile de zbor din naveta Sputnik 2, a fost introdusă progresiv în cuști mai mici. Acest lucru a determinat dereglări ale bioritmului. Laika era oricum pe un drum cu un singur bilet, doar dus. Pentru Partidul Comunist era important să fie primii care duc o ființă vie în spațiu, astfel încât nu le-a păsat de soarta animalului. Oamenii de știință au solicitat mai mult timp până la lansare pentru a putea să ia măsurile necesare de a o aduce pe Laika teafără înapoi. Nu au fost lăsați. Orgoliul dintre ruși și americani era prea mare. Antrenamentele au deteriorat sănătatea cățelușei. A făcut exerciții în centrifugă pentru a simula accelerarea rachetei și a se obișnui cu zgomotele făcute de zbor. Pulsul o lua razna și presiunea sângelui creștea alarmant, dar antrenamentele nu s-au oprit. A fost forțată să mănânce un gel cu mare conținut caloric pentru a se acomoda cu hrana ce urma să o aibă în spațiu. Înainte de lansare, un savant a luat-o acasă pentru a se juca cu copiii săi. Mai târziu, în memoriile sale, savantul a spus: "Doream să fac ceva frumos pentru ea. Mai avea atât de puțin timp de trăit." În dimineața zilei de 3 noiembrie 1957, naveta Sputnik 2 cu Laika la bord a decolat. Când a fost închisă în capsulă,
Un tehnician i-a pupat nasul și i-a urat călătorie plăcută, știind că nu avea să se mai întoarcă niciodată. Laica nu a bănuit nimic în momentele acelea, credea că e un simplu joc. Prinsese încredere în cei care o adoptaseră și s-a lăsat în grija lor. Nu credea că o să îi se întâmple ceva rău. Le oferise toată dragostea ei oamenilor, iar ei, gândea Laica, nu aveau cum să o dezamăgească. La momentul de maximă accelerație, respirația pasagerei a crescut chiar și de 4 ori față de normal. Senzorii au arătat 103 bătăi pe minut înainte de lansare și 240 de bătăi pe minut la începutul accelerării. Toate datele indicau stresul deosebit la care era supusă Laica. La aproximativ 6 ore de la lansare, Laica moare datorită defecțiunilor la sistemul de răcire. M-am întrebat adesea oare cum s-o fi simțit cățelușa Laica în momentele ce au precedat moartea ei. Mai mult ca sigur că a fost extrem de speriată. S-a văzut singură, gândind că oamenii dragi ei o părăsiseră, deși ea nu le greșise cu nimic. Desigur, în urma acestui experiment, Laica a devenit o celebritate mondială. Dar sunt sigur că dacă ar fi fost alegerea ei, Laica nu ar fi ales niciodată celebritatea. Ar fi preferat cu siguranță să rămână o cățelușă anonimă, zburdând pe pământ alături de prietenii ei patrupezi.